Bebelușul de doar 7 luni, care a fost transportat la spital în stare de coma, a pierdut lupta cu viața. Accidentul rutier a fost produs chiar de tatăl micuțului, un bărbat în vârstă de 38 de ani cu dublă cetățenie. Acesta s-a angajat atunci în depășirea unui microbus condus de un bărbat în vârstă de 61 de ani din municipiul Slobozia și nu s-a mai asigurat corespunzător. Astfel că bărbatul a intrat în coliziune frontală cu un alt autoturism ce era condus de un tânăr de 19 ani. În total, 8 persoane au ajuns în stare gravă la spital. Polițiștii rutieri au stabilit că șoferii implicați în accident nu se aflau sub influența băuturilor alcoolice și au întocmit dosar penal pentru infracțiunea de vătămare corporală din culpă.